Nadia a văzut că autobuzul tocmai pleacă de la stație și a început să alerge cât o țin picioarele. Ea pur și simplu nu își poate permite să întârzie. Dacă acum nu se va urca în acest autobuz, următorul spre cartierul ei îndepărtat va fi abia peste o oră, și cine știe dacă tatăl ei o va aștepta. Mâna fetei deja se ținea de balustradă, iar șoferul, se pare, o văzuse, așa că nici măcar nu a închis ușile. Nadia a reușit să se bucure că a ajuns, a sărit pe treapta autobuzului, când, dintr-o dată, piciorul i-a alunecat pe o treaptă umedă de zăpadă, iar Nadia a simțit cum își pierde rapid sprijinul. În acel moment, autobuzul a pornit. Probabil că fata ar fi căzut din vehiculul în mișcare, dacă nu ar fi fost un noroc fericit sub forma unui băiat puternic, înalt și cu umeri lați, care s-a prins de mâna ei și a tras-o efectiv în autobuz. Dumneavoastră ce, v-ați săturat de viață? A întrebat bărbatul cu severitate. Nu, pur și simplu mi-am dorit foarte mult să ajung la autobuz. Nadia s-a scuturat și a observat că toți o privesc cu atenție și dezaprobat, de parcă nimeni dintre ei nu a întârziat vreodată. Viața ta nu merită o întârziere de câteva minute, a dat din cap bărbatul. Uite, ai fost pe punctul de a cădea sub roți. Nadia, desigur, a fost de acord cu asta și, în sfârșit, a realizat că trebuie să-și exprime recunoștința salvatorului. Dacă nu erați dumneavoastră, nu știu ce aș fi făcut, a spus ea sincer, uitându-se în ochii bărbatului. Și nu pare deloc atât de matur cum a părut la prima vedere. Câți ani are? 21? 22? Dar ei sunt aproape de aceeași vârstă. Fata tocmai își sărbătorise aniversarea de 20 de ani și se considera foarte matură. Așa a început cunoașterea și comunicarea dintre Nadia și Maxim. Fata era vorbăreață și cu plăcere i-a povestit băiatului, în timp ce se zguduia în autobuzul vechi și aglomerat, că merge la o prelegere, că studiază la institut și că se grăbește pentru că acasă o așteaptă tatăl ei, care este grav bolnav. Trebuie să încălzesc prânzul, spunea Nadia cu seriozitate, și să verific dacă a luat medicamentele pe care le-am lăsat de dimineață. El uită adesea, iar asta este foarte dăunător pentru el. O fată atât de tânără și deja și-a asumat responsabilitatea pentru tatăl ei? S-a uitat serios la ea Maxim. Ce să fac, dacă nu mai e nimeni? A răspuns Nadia cu o veselie forțată. Mama a plecat de lângă noi când eu aveam 2 ani. Înțeleg că este o traumă pentru un copil, dar tata a făcut tot posibilul ca eu să nu mă simt nefericită. M-a crescut ca pe un om normal, m-a pus pe picioare. Datorită lui am reușit să intru la institut. El nu este vinovat că a muncit atât de mult, încât la 46 de ani a suferit un accident vascular cerebral. Nadia a tăcut, gândindu-se la ceva al ei, fără să observe cum o privea cu atenție noul ei cunoscut. Maxim trebuia să coboare mai devreme decât Nadia, dar nu a putut părăsi autobuzul până nu a obținut numărul ei de telefon. A și tastat cifrele pe care ea le-a dictat pe telefonul ei și a sunat-o imediat, evident pentru a se asigura că a dat un număr adevărat. Nadia se grăbea spre casă ca pe aripi, nu doar din cauza grijilor pentru tatăl ei, ci și datorită noului ei cunoscut. Nu se putea spune că avea o mare popularitate printre băieți. Era puțin mai plinuță, nu foarte la modă îmbrăcată. Totuși, bărbatul este bărbat, iar ultimele tendințe nu le va urmări. Încă din anii de școală, Nadia s-a obișnuit să stea modest în margine, în timp ce colegele ei mai norocoase dansau la discoteci cu băieții. Și a reușit să intre doar la facultatea de arte, așa cum o numeau ei, viitorii istorici ai artei. În copilărie și adolescență, Nadia a fost pasionată de desen, dar nu a reușit să meargă la școala de arte. Veniturile tatălui erau mici, iar pentru vopsele profesionale și alte materiale nu erau suficiente. Așa că, devenind adultă, Nadia a decis să se apropie de artă în acest mod. Va obține o educație corespunzătoare și va merge să lucreze acolo unde sunt expuse toate capodoperele picturii mondiale. În timp ce colegele ei se lăudau cu realizările lor pe frontul amoros, Nadia învăța și învăța. Apoi dădea examene și iar învăța, dar deja altă materie. Viața ei se părea măsurată și calmă, exact până în momentul în care, acum 2 luni, s-a întâmplat o nenorocire cu tatăl ei. Un om complet sănătos, plin de forță, a plecat la muncă și nu s-a mai întors. Când fata a început să-l sune, telefonul a fost răspuns de oameni străini care i-au spus că tatăl ei se află în reanimare la spitalul orașului. Din fericire, a reușit să supraviețuiască, iar medicii dădeau chiar concluzii încurajatoare. Dar, deocamdată, tatăl putea folosi doar o mână, iar în zilele lui,
Bărbatul trebuia să stea întins pe pat. "Ce mai faci aici?" a întrebat Nadia, pășind în cameră. "Tată, dar iarăși tu. Ți-am lăsat și mâncare, și apă, și medicamente, dar tu din nou nu ai luat nimic." În obișnuitele ei griji a trecut o zi întreagă, iar doar seara Nadia și-a amintit de Maxim. Ar fi fost bine dacă ar putea continua comunicarea. Nimeni nu s-a interesat vreodată de Nadia, iar bărbatul care i-a arătat atenție acum îi se părea un cavaler pe un cal alb. Probabil că întâlnirea lor a avut un impact și asupra lui Maxim, pentru că a sunat a doua zi și a invitat-o pe Nadia la o cafea sau la un film. La alegerea ei. Cu inima strânsă, fata a fost nevoită să refuze o astfel de oportunitate, pentru că acasă o aștepta tatăl. "Bine, nu-i nimic," a reacționat Maxim, surprinzător de calm la refuz. "Atunci hai să vin eu la tine acasă și vom sta pur și simplu pe o bancă lângă intrare. Iar dacă în zona ta există cafenele drăguțe, atunci vom merge acolo. Ne-am înțeles?" Nadia a fost pe punctul de a plânge din cauza emoțiilor care o copăleșeau. Probabil că îi plăcea cu adevărat acest băiat, având în vedere că el era dispus să vină la ea în cealaltă parte a orașului, într-un cartier prăfuit și murdar, pentru a sta cu ea într-o cafenea la fel de prăfuită și murdară. Și asta în loc să o ducă la film pe o fată mai drăguță, mai slabă și mai veselă, de vârsta lui, care nu are un tată bolnav și problemele asociate cu asta. Tinerii au început să se întâlnească. Și Nadia nu a putut să creadă în propria ei noroc. Acum putea să se laude în fața prietenelor cu faptul că are un băiat. Un băiat adevărat. De asemenea, ea primea flori și era invitată la film. Desigur, rar, dar de fiecare dată când reușea să petreacă o seară în afara casei, Maxim se grăbea să-și răsfețe iubita. Despre Max știa că lucrează ca manager de vânzări într-o rețea mare de mobilă și obiecte de interior. Bărbatul se străduia să nu se extindă asupra responsabilităților sale de muncă, dar Nadia nu se grăbea să întrebe. Cel mai important era că Max era cu ea. Tinerii se înțelegeau perfect. Gusturile lor se potriveau, aveau vise comune, iar uneori chiar și cuvintele le alegeau la fel. Nadia râdea adesea și îl numea pe Maxim fratele ei geamănă, iar el răspundea că astfel de coincidențe au fost posibile doar pentru că amândoi sunt perfecți. El o lăuda adesea pe fata lui, deoarece este greu să găsești o altă persoană de vârsta ei care să-și dedice viața îngrijirii unui tată bolnav. Treptat, bărbatul, desigur, și-a revenit după accidentul vascular cerebral, iar reabilitarea a avut un efect, chiar și minor, dar totuși, tatăl Nadiei mai avea mult până la o sănătate completă. Singurul subiect despre care Maxim nu voia să discute era cel al întemeierii unei familii. Maxim considera că mai întâi trebuie să se stabilizeze, să-și cumpere o locuință proprie, pentru a nu mai locui cu părinții și a nu depinde de nimeni, să strângă puțini bani, să cumpere o mașină și să călătorească prin lume. Și abia apoi se gândea să o ducă pe aleasa lui la oficiul stării civile pentru a-i da numele său. "Dar ce zici de copii?" a întrebat Nadia cu naivitate. "Până când vei reuși să faci toate acestea, deja vârsta va fi astfel încât să-ți fie frică să mai naști." "Ah, e o prostie," a dat din mână Maxim. "Nu trăim în secolul trecut. În plus, nu este prea multă bucurie să naști un copil și apoi să nu știi ce să cumperi mai întâi, scutece pentru el sau o pereche de pantofi pentru tine. Nu, sunt ferm convins că mai întâi voi strânge bani pentru un apartament, iar apoi va fi totul, inclusiv familia." Fata privea cu invidie cum colegele ei aduceau la institut albume de nuntă și visa, și ea că într-o zi va purta voal și rochie albă. De asemenea, tatăl ei, din când în când, se interesa dacă iubitul Nadiei are intenții serioase. "Ești o fată frumoasă, așa că nu pierde timpul cu un vorbitor de nimic," îi spunea bărbatul. "Cât timp mai pot, vreau să-l văd pe viitorul tău soț și să-ți țin nepoții în brațe." "Oh, tată," se ferea Nadia de el. "Tinerii moderni nu se grăbesc să meargă la oficiul stării civile, așa cum ați făcut voi odată. Mai întâi trebuie să se cunoască bine și abia apoi să aibă copii." De obicei, după astfel de discuții, tatăl se întrista foarte tare, iar Nadia înțelegea că a atins un subiect sensibil. Bărbatul nu s-a împăcat niciodată cu gândul că aleasa lui i-a părăsit pe ei, cu o fetiță mică, și a plecat undeva în căutarea unei noi iubiri. "Probabil că ai dreptate, fetița mea," îi răspundea tatăl. "Fii atentă la Maxim, ca să nu regreți mai târziu." Nadia nu a realizat imediat că este însărcinată. La început a crezut că s-a îmbolnăvit. Apoi a decis că a răcit. Și abia când a fost nevoită să iasă dintr-o prelegere din cauza grețurilor, a mers la farmacie și a cumpărat un test de sarcină.
Când pe test au apărut 2 linii roșii clare, Nadia nu știa dacă să se bucure sau să se întristeze. Pe de o parte, ea și bărbatul pe care îl iubea vor avea un copil. Este minunat. Este o parte din Maxim în ea. Este continuarea iubirii lor. Dar pe de altă parte, Maxim a lăsat clar de înțeles că nu este pregătit să aibă copii acum. Și cum ar putea ea să-l dezobedească? Și ce ai de gând să faci cu asta? A întrebat cu prudență Maxim, când Nadia a pus testul în fața lui. Poate că nu este prea târziu să rezolvăm problema? Iubirea mea, te rog, nu gândi așa. Vreau foarte mult să fiu cu tine. Pur și simplu copiii nu sunt la momentul potrivit. Dar cum să rezolvăm problema? Pe ochii Nadiei au revenit lacrimile. Eu voi aranja totul și voi face toate aranjamentele. Maxim a îmbrățișat-o cu bâlândețe și a sărutat-o cu grijă pe frunte. Știi că mama mea lucrează la spital și îți va găsi un medic bun. Nu orice medic, ci cel mai bun. Cu siguranță vom avea un copil, dar mai târziu, peste 5 ani sau cam așa ceva. Nadia s-a întors pe o parte și pe alta toată noaptea și nu putea lua o decizie finală. Pe de o parte, înțelegea că Maxim are dreptate. Pur și simplu nu vor putea crește un copil acum. Maxim lucrează pentru un salariu mic, ea este încă studentă, iar pe deasupra mai are și un tată bolnav. Așa că, oricum ai da, va trebui să fie de acord cu Maxim, în ciuda faptului că o durea și îi era frică. Și era foarte trist pentru copilul din pântece. Mama lui Maxim, într-adevăr, nu a dezamăgit și a făcut totul în cel mai bun mod. Nadiei i s-a oferit chiar o cameră separată pentru câteva ore, până când și-a revenit după procedură. În aceeași seară, iubitul i-a adus un buchet imens de flori și un tort delicios cu cremă. Nadiei i-a trebuit să-și convingă că a acționat complet corect. Deși lacrimile în pernă, desigur, nu ajutau deloc. Nadia a auzit de multe ori povești înfricoșătoare despre cum, după un avort, bărbatul pur și simplu dispare în ceață. Se spune că nu a putut să se împace cu gândul că trăiește cu o femeie atât de înfricoșătoare, capabilă să ucidă un copil în pântece. Fără îndoială, îi era frică de un astfel de final, dar, din fericire, între ea și Maxim lucrurile au decurs diferit. Au continuat să se întâlnească câțiva ani, iar apoi, când fata a obținut în sfârșit diploma visată de istoric al artei, s-au căsătorit simplu și fără pompă. La acel moment, tatăl ei deja părăsise această lume, așa că avea unde să locuiască. Viața a început să se învârte în jurul tinerei fete, iar cu timpul Nadia a început să se considere o persoană fericită. Acum avea o familie completă. Soțul ei iubit, Maxim, și un acoperiș deasupra capului, unde dorea să vină în fiecare zi după muncă. Soțul continua să lucreze ca consultant într-un magazin. Între timp, a reușit să schimbe mai multe rețele comerciale în căutarea celei mai bune opțiuni. Iar Nadia s-a angajat la Muzeul de Artă local. Nu se poate spune că această muncă era foarte profitabilă, dar fata se simțea la locul ei. Se afla înconjurată de cele mai bune reproduceri și originale ale capodoperelor picturii, iar acest lucru era suficient pentru a se simți mulțumită. Problema continuării familiei nu a fost ridicată în familia lor. La început, Nadia nu reușea să se revină, deoarece nu trecuse mult timp de la moartea tatălui, iar apoi, când a început să se obișnuiască cu situația existentă, Maxim și-a pierdut locul de muncă. A plecat de la vechiul loc de muncă cu mare zgomot, cu acuzații reciproce și postări despre angajator pe internet, așa că nu se putea pune problema că va găsi rapid un nou loc de muncă. În general, Nadia era mulțumită. În ea părea să trăiască o frică subconștientă de a rămâne însărcinată și de a auzi din nou de la bărbatul iubit un verdict descurajant. Nu era momentul potrivit, așa că trebuia să facă un avort. Maxim a început să vorbească despre copii abia după ce soții au sărbătorit 3 ani de viață comună. Cu o zi înainte, tocmai se născuse fiul unui cunoscut de-al său, așa că bărbatul a declarat într-o formă ultimativă Nadiei: "Cred că, draga mea, trebuie să avem un copil. Hai să începem măcar cu unul, iar apoi să mai facem câțiva. Acum, dacă mă uit, familiile cu mulți copii sunt la modă, primesc multe beneficii. Ne-ar fi de folos." Nadia se obișnuise deja cu caracterul soțului ei și așa că nu a vrut să se contrazică. Fata se îndoia că Maxim, cu obiceiul său de a trăi frumos, cât mai mult posibil în funcție de câștigurile sale, va tolera un competitor în persoana unui copil. Evident, în familie trebuie să crească un singur copil, dar unul este totuși unul. Nadia își dorea de mult să devină mamă,
iar împreună cu Maxim au început să aștepte ca testul de sarcină să arate 2 linii. Totuși, nici după o lună, nici după jumătate de an, nici măcar după un an, evenimentul dorit nu a avut loc. Nadia era foarte îngrijorată din cauza acestui lucru, deși încerca să-și ascundă gândurile de soț. Poate ar trebui să mergem la doctor sau să facem un control? A întrebat Maxim într-o dimineață obișnuită. Pentru că în jurul nostru aleargă atât de mulți copii, iar noi nu reușim să avem unul. Gândurile Nadiei erau ocupate exact cu asta. De câteva luni, ea stătea neîncetat pe forumuri tematice și căuta acolo, printre fetele obișnuite, răspunsuri la întrebarea de ce, de fapt, ea și soțul ei nu reușesc să aibă copii. Cred că a trecut prea puțin timp, a spus tânăra femeie cât mai calm. Doctorii nici nu se vor ocupa de noi, ci ne vor trimite să încercăm din nou și din nou. Cred că, Maxim, trebuie să avem răbdare. Și atunci. Soțul avea un caracter foarte docil și așa că a acceptat explicația Nadiei ca fiind adevărată. Au așteptat câteva luni, apoi încă câteva, iar apoi, sub influența soacrei, care a sărit pur și simplu în sus și a cerut de la Nadia nepoți, tânăra femeie s-a trezit în cabinetul medicului. Ce să vă spun? Doctorița în vârstă se uita la ea cu severitate prin ochelari groși. Nu am vești bune pentru tine, Nadia. Ai aici procese de aderență, ești foarte tânără, dar rezerva ovulatorie este deja redusă. Doctorița a spus multe lucruri neplăcute în acea zi, dar cel mai important lucru pe care l-a înțeles Nadia a fost că șansele ei de a rămâne însărcinată pe cale naturală erau minime. Spune-mi adevărul, este din cauza că am făcut un avort cândva? A strâns curajul și a pus singura întrebare care o preocupa cel mai mult în acel moment. Nimeni nu-ți va spune cu exactitate ce s-ar fi întâmplat dacă nu ai fi făcut întreruperea sarcinii, a răspuns doctorița cu încredere. Deși din experiența mea pot spune că multe dintre problemele tale ar fi putut începe cu avortul. Acum pentru Nadia a început o viață complet diferită. Extern, ea rămânea aceeași fată drăguță, care conducea excursii și își petrecea mult timp admirând cărucioarele pentru copii. Dar în interior era o mare arcuri strânse. În fiecare zi, Nadia se convingea că trebuie să facă un alt tratament, să facă o altă procedură, să meargă la o consultație cu un alt specialist și atunci cu siguranță va avea o șansă să nască un copil. Dar treceau luni și ani. Colegii ei mai tineri ieșeau în concediu de maternitate, care au venit la muzeu după ea, unul câte unul nășteau copii, iar în familia lor, berzele nu se grăbeau deloc. Bine, ajunge, nu te mai chinui, a suspinat Maxim, când a venit acasă mai devreme și a găsit-o pe soția lui plângând. El a interpretat foarte corect sursa stării ei proaste și așa că a depus toate eforturile pentru a o liniști pe Nadia. Oamenii trăiesc și fără copii, și trăiesc foarte fericiți. Te iubesc foarte mult. Vreau mereu să fiu cu tine, așa că totul va fi bine. Totul, Nadia, încetează să te mai chinui. Aruncă toate pastilele tale și vom trăi pur și simplu. Nu înțelegi, plângea Nadia pe umărul lui Maxim, dacă nu era acel prim avort din studenție, am fi avut deja un copil. Tu nu te-ai gândit niciodată la ce ar fi fost, dacă ar fi fost un băiat sau o fată. Câți ani ar fi avut? Pe cine ar fi semănat? Ce i-ar fi plăcut? În ce școală ar fi învățat? Ne-am ucis cu propriile mâini o lume întreagă. Maxim, înțelegi? Nu pot să mă împac cu asta. Totul trece, Nadia, și asta va trece și ea, a observat soțul filozofic. Îți spun pentru ultima dată, nu mai fi supărată. Sunt pregătit să mă împac cu gândul că nu vom avea niciodată copii, dar dacă soția mea mă va întâmpina de fiecare dată cu astfel de ploi de lacrimi, atunci mă va plictisi, probabil. Poate că, cândva, vom adopta un copil dintr-un orfelinat sau vom găsi o altă soluție, dar în orice caz, încetează să mai plângi, începe să zâmbești. Ce avem la cină astăzi? Nadia nu putea să se împace cu gândul că verdictul final în problema cu care a trăit atâția ani va fi așa. În secret de soț, ea continua să cumpere medicamente și să meargă la consultații la doctori. De fapt, tot așa fără succes. Dacă Maxim bănuia ceva, nu îi spunea nimic. Chiar și mama lui a învățat să nu mai pună întrebări indiscrete. Și Nadia s-a împăcat. Deși înțelegerea că nu poate schimba nimic a venit nu imediat, dar apoi tânăra femeie a început să se simtă mai ușor. Chiar dacă în adâncul sufletului, Nadia rămânea aceeași luptătoare pentru dreptul de a împinge un cărucior pentru copii, extern nu își manifesta deloc acest lucru. Tânăra femeie încerca pur și simplu să fie o soție bună și o gospodină pricepută.
În fiecare seară, ea își întâmpina soțul de la muncă. Exact la 5:30. Iubitul ei nu întârziase niciodată și se grăbea întotdeauna să ajungă acasă. Aici îl aștepta o față de masă albă pe masă. Cina gustoasă, ordinea ideală într-un apartament curat. Familia lor mică semăna cu o viață. Un organism în care totul era armonios și bine pus la punct. Nu era loc pentru ceartă și scandal. Amândoi soții știau că în situația lor nu pot dori mai mult și întâmpinau cu bucurie fiecare nouă zi. Acum, Nadia și Maxim au avut ocazia să-și îndeplinească cele mai îndrăznețe vise. Au călătorit. Poate nu atât de mult cât și-ar fi dorit, dar totuși. Chiar și o reparație, cât de mică, au făcut, iar mobila din apartament a fost complet renovată. Un nou loc de muncă, la care bărbatul s-a angajat, le oferea măcar o independență financiară relativă, iar, profitând de acest lucru, Nadia și Maxim trăiau pe picior mare. Fata nu avea cu ce să se plângă. Trebuie să plec, a spus Maxim cu o expresie posomorâtă, intrând în sufragerie într-o seară obișnuită, fără nimic deosebit. Este din cauza muncii și este urgent. Nadia a fost foarte surprinsă, pentru că știa că natura muncii soțului ei nu presupune deloc plecări bruște. O firmă care lucrează liniștit de la 8 la 5 nu este locul de unde să pleci la jumătatea serii. Când te aștept înapoi? A întrebat Nadia, în timp ce soțul ei deja își încheia pantofii în hol. Sunt atât de îngrijorat. Maxim a ridicat brusc privirea și a spus, uitându-se la soție. Du-te la culcare, Nadia. Vorbim dimineața. Așa, să spunem, de vreme, cu o minte proaspătă. Vom discuta totul și vom decide. Ce anume voia Maxim să decidă cu ea, nu a spus, pentru că s-a întors și a ieșit în întunericul rece al scării. Desigur, Nadia nu a putut adormi și l-a așteptat pe soț. Totuși, la ora 1:30 noaptea, somnul a copăleșit-o pe tânăra femeie. Înțelegea că s-a întâmplat ceva rău, dar nu putea să-și imagineze amploarea nenorocirii care a căzut asupra ei. Dimineața, primul lucru, fără să apuce să-și deschidă bine ochii, Nadia l-a găsit pe Maxim, care sfărăia lângă ea, și imediat a început să-l întrebe. Totuși, bărbatul somnoros a dat din cap, arătând că nu este pregătit să vorbească și a cerut. Te rog, Nadia, înțelege-mă. Știu, înțeleg că nu trebuia să fac așa, dar nu am avut altă ieșire. Înțelege și comportă-te mai liniștit. Am înțeles? Îmbrăcându-se cu halatul pe piept, Nadia l-a privit pe soț cu nedumerire. Despre ce vorbește iubitul ei? De ce ar trebui să se comporte mai liniștit? Ce anume nu poate înțelege? Vorbești înghicitori, Maxim, a spus ea îngrijorată. Și nu înțeleg cum este totul legat de munca ta. În acel moment, tânăra femeie a ieșit în hol și, aruncând o privire în camera alăturată, a rămas fără cuvinte. Acolo, pe o canapea mică, dormea un copil. La început, a simțit o dorință puternică de a-și freca ochii și de a se uita din nou. Poate că deja avea halucinații din cauza dorinței de a avea un copil. Ce este asta, Maxim? A șoptit ea, apucându-le de mână pe soț, care stătea lângă ea. De unde a apărut acest copil? Cine este? Este fiul meu, a spus soțul atât de calm și de încrezător, ca și cum ar fi spus această frază de mai multe ori pe zi. Este cineva pentru tine? Nadia și-a îndreptat privirea spre Maxim și s-a agățat și mai tare de mâna lui. Am înnebunit amândoi? Taci! Nu striga! Se pare că Nadia nici nu a observat cum și-a ridicat vocea, așa că Maxim, în loc să continue să clarifice relația, a strâns-o pur și simplu în brațe și a dus-o în bucătărie. Dacă mă dai afară, nu mă voi opune, a spus Maxim, lăsându-se greu pe colțul bucătăriei. În sfârșit, voi putea să-ți spun totul. Așa, să spunem, a venit timpul să-mi ușurez sufletul. Maxim i-a povestit Nadiei șocată povestea nașterii lui Serghei. S-a dovedit că dorința de a deveni tată era atât de arzătoare pentru soțul ei, încât a găsit o femeie care a fost de acord să îi îndeplinească cererea. Potrivit bărbatului, el nu a planificat niciodată să-și părăsească soția și i-a spus imediat mamei viitorului său copil că nu vor forma o familie. I-am promis că o voi ajuta financiar și, desigur, voi crește băiatul. Se părea că era o femeie normală. A fost de acord. Nu avea unde să se ducă, pentru că deja avea un băiat pe umeri, mai mare, deci. Dar de ce nu avea unde? A întrebat Nadia, punând accent pe cuvântul nu avea.
Nu înțeleg. Maxim, ce se întâmplă? Ecaterina a ajuns la spital acum 2 săptămâni, a spus bărbatul cu greu, scoțând fiecare cuvânt. Desigur, am aflat despre asta când, ca de obicei, am venit să-mi vizitez fiul. Vecina mi-a spus că ambulanța a dus-o, iar băieții Ecaterina i-a lăsat în grija ei. Vecina, iar în spital s-a dovedit că este peritonită. Nadia a oftat și și-a pus degetele pe buze. De fapt, ea deja bănuia că s-a întâmplat ceva teribil cu mama copilului. Da, Ecaterina a murit aseară, când mi-a scris vecina. A confirmat bănuielile ei Maxim. Așa că acum, pentru Serghei, în afară de mine, nu mai este nimeni. Înțeleg că am acționat greșit, dar te rog să mă înțelegi. Am creat o familie pentru că voiam copii. Dar mi-ai spus că și fără copii familiile trăiesc fericite. A strigat Nadia, pentru că nu mai putea să se abțină. Mi-ai spus că vom trăi doar noi doi. Am spus, a dat din cap Maxim, pentru că nu voiam să te fac să te sinucizi sau să iei pastile. Am văzut că ai nevoie de un copil. Am observat cum te uiți la femeile însărcinate. Și, sincer, mă simt puțin vinovat pentru că te-am trimis la avort. Ei bine, în general, am decis că voi avea un copil. Măcar în acest fel. Am câștigat bine în ultima vreme, așa că am întreținut fiul fără a afecta bugetul nostru familial. Ei bine, iar faptul că uneori mergeam la Ecaterina, asta e, scuză-mă. Era o femeie completă și a reușit să-mi lase un moștenitor. Înțelegi? Deci vrei să spui că eu nu sunt completă? A șoptit Nadia, iar lumea din fața ei s-a întunecat. A depus atât de mult efort pentru a se obișnui cu gândul că nu va avea niciodată copii, că este condamnată să trăiască fără râsul copilului și fără mânuțe subțiri pe gâtul ei, iar acum totul se prăbușea. Și ce îmi propui? A spus Nadia cu o voce lipsită de culoare, răsfoind automat franjurii de pe masă. Apartamentul este al meu, așa că îți propun să-ți iei fiul și să pleci de aici cât mai departe chiar acum. Dar el este doar un copil. A implorat Maxim. Desigur, ai tot dreptul să ne dai afară pe mine și pe el, dar te rog, Nadia, te rog, dă-mi măcar câteva zile pentru a găsi un loc de trai. Părinții locuiesc într-o garsonieră și, înțelegi, nu am unde să merg cu Serghei. De ce ar trebui să mă preocupe asta? Nadia s-a ridicat deja în picioare. Adună-ți lucrurile și pleacă de aici, până nu am chemat poliția. Și nu am nevoie de bastardul tău aici. Nu am copii și nu voi avea niciodată, și totul datorită ție. Și tu, Maxim, cum văd, ai rezolvat rapid problema. Tatăl anului, chiar. Maxim i-a aruncat o privire, fie furioasă, fie plină de milă, și s-a grăbit în cameră, de unde se auzea plânsul slab al copilului. Probabil, cu strigătul ei, Nadia l-a trezit pe băiat. Femeia a alergat după el pe hol și a continuat să strige. Imediat adună-le și pleacă, pentru că altfel vei căuta lucrurile pe sub balcon. Și să nu mai fie spiritul tău aici. Și ia-ți fiul. Nu pot să-l văd. Zgribulită și furioasă, Nadia a intrat în cameră și l-a văzut pe Maxim încercând să îmbrace băiatul. Serghei părea să aibă 2 sau 3 ani, adică era unul dintre aci copii drăguți și rotunzi care întotdeauna o înduioșau când îi întâlnea pe stradă. Băiatul se plângea, în timp ce Maxim încerca să-i pună colanț. Nadia s-a oprit în ușă și a rămas fără cuvinte, observând această scenă. Fiul nelegitim al lui Maxim i-a ridicat privirea cu ochii mari, căprui, ca ai tatălui său, și a încetat să plângă. Băiatul stătea pe marginea canapelei, sprijinindu-se cu mâinile de umerii tatălui său și, dintr-o dată, a zâmbit. A zâmbit, iar inima Nadiei s-a strâns de durere. Pentru că, dacă Maxim nu ar fi făcut-o să avorteze atunci, acesta ar fi fost copilul ei care zâmbea așa. Exact fiul sau fiica ei. Ieși de aici! A strigat Nadia, căzând în genunchi în fața canapelei și împinându-le pe Maxim de lângă băiat. Îi vei întoarce picioarele dacă continui să-i pui colanții așa. Unde te-au învățat să îmbraci copii? Pleacă de aici, să nu te mai văd. Ce mai stai? Ieși afară și închide ușa. Maxim i-a aruncat o privire scurtă soției și, probabil, a înțeles totul din expresia feței ei. S-a retras imediat de pe câmpul de luptă, a închis ușa în urma lui așa cum i-a spus Nadia și nu a mai apărut în cameră până când femeia nu l-a scos pe băiat în hol. A găsit într-un sac hainele aruncate neglijent și a realizat că aceste cârpe sunt ceea ce se numește îmbrăcăminte pentru Serghei. Apoi a urmat micul dejun.
Cel mai minunat mic dejun din lume. Nadia a gătit pentru prima dată terci de lapte, iar apoi, pentru a-l amuza puțin pe Serghei, a decis chiar să facă clătite, lucru pe care nu-l plăcea deloc și pe care îl făcea foarte rar. După ce băiatul și-a spălat mâinile de laptele condensat lipicios, Nadia s-a întors către Maxim, pe care până atunci nu l-a onorat cu niciun cuvânt, și a spus: "Acum, rapid, cheamă-ne un taxi. Vom merge la magazin să cumpărăm haine și jucării. Vei aștepta jos. Ai înțeles?" "Am înțeles," a dat din cap Maxim, bucuros, și fără alte cuvinte a alergat să îndeplinească ordinul soției. Probabil, pentru a nu-i da Nadiei timp să se răzgândească, în caz că, din acea zi, viața micii familii s-a schimbat. Nadia nu-și imagina ce ar trebui să se întâmple pentru a-l da pe Serghei înapoi lui Maxim și a uitat de existența băiatului. "Mai degrabă te voi da afară și eu voi crește fiul meu," i-a spus ea odată soțului, când acesta nu era de acord cu metodele ei de educație și îi cerea să nu-l răsfețe atât de mult pe copil. Deoarece Maxim era trecut în certificatul de naștere ca tatăl lui Serghei, nu au avut probleme să-l ia la ei după moartea mamei. Nimeni nu știa câte lacrimi a plâns Nadia în lungile nopți nedormite, admirându-le pe băiatul care dormea și gândindu-se neîncetat că acesta ar fi putut fi fiul ei, copilul ei. Dacă nu ar fi cedat atunci și nu ar fi făcut avort, totul ar fi putut fi diferit. Dar acum era prea târziu să se căiască. Și Nadia a acceptat această viață așa cum era. Nu a fost ușor, dar tânăra femeie a făcut un efort. Maxim a acceptat cu entuziasm faptul că Nadia l-a iubit pe Serghei ca pe propriul său fiu. Bărbatul a muncit mult și intens pentru a-și hrăni familia crescută și nu a refuzat nimic nici soției, care i-a fost alături, nici băiatului. A doua cameră din apartamentul Nadiei soții au transformat-o într-o cameră de copii luxoasă. Au cumpărat pentru Serghei un pătuț în formă de mașină. Nadia a avut grijă ca el să aibă o mulțime de jucării și haine frumoase și la modă. Uneori, lui Maxim chiar îi se părea că în această maternitate ciudată, soția s-a dizolvat complet. Dulapul fiului era plin de haine noi, iar ea continua să aleagă și să cumpere. Pur și simplu pentru că îi aducea plăcere. "Mi se pare că ești pur și simplu sfântă," i-a spus el Nadiei, felicitând-o cu ocazia unei noi zile de naștere. "Nu îmi pot imagina cum aș fi trăit dacă nu te-aș fi întâlnit. Te iubesc și îmi pare rău pentru tot. Te iert," a răspuns sincer tânăra femeie. Serghei creștea, devenea inteligent și foarte isteț pentru vârsta lui. Și doar un singur gând îi strica regulat Nadiei dispoziția. Pe măsură ce se obișnuia cu băiatul și se îndrăgostea de grijile materne, începea să se gândească tot mai mult la fratele mai mare al lui Serghei. "Ce știi despre tatăl acelui băiat?" a întrebat femeia pe soțul ei la cină, când Serghei deja sfărăia în pat, iar ei aveau o clipă să vorbească. "Nu știu nimic," a spus Maxim cu gura plină. "Mi se pare că nici măcar defuncta Ecaterina nu ar fi putut spune cine a fost tatăl copilului ei mai mare. L-a născut la 16 ani. "Înțeleg," a spus Nadia cu gândul și aproape că nu a mai vorbit cu soțul ei până la culcare. Se gândea la ceva. "La ce oră te eliberezi de la muncă mâine?" a întrebat ea pe Maxim după câteva zile, când bărbatul deja uitase de această discuție. Aflând la ce oră va fi liber soțul, a dispus: "Mâine la 5 ne așteaptă la protecția copilului. Și nu trebuie să te uiți la mine cu ochii aceia. Vom obține tutela asupra acestui băiat. Vrei să iei un copil despre care nu știm nimic?" a descris Maxim. "Nadia, te rog, gândește-te, acolo este moștenirea. Și Serghei are moștenire." Femeia l-a privit pe soț cu un ochi suspicios. Bănuiesc că Ecaterina nu era din cele mai bune familii. "Asta nu schimbă nimic. Tu ai spus cândva că putem adopta un copil. Așa că vom adopta." Datorită abilității Nadiei de a depăși obstacolele, problema s-a rezolvat foarte repede. Maxim nu a îndrăznit nici măcar să conteste intențiile soției de a-l lua pe fratele mai mare al lui Serghei în casa lor. Foarte repede a fost adunat pachetul necesar de documente și a fost finalizată școala părinților adoptivi. Și iată că băiatul pe nume Marc își face loc în pătuțul din camera de copii din apartamentul lor. "Acum avem o familie completă," a spus Nadia calm. "Acum, Maxim, putem fi complet fericiți." Nu se poate spune că bărbatul era foarte mulțumit de decizia soției, dar a contesta era mai riscant. El nu a avut o părere prea bună despre Marc, considerându-le un copil prea zgomotos și nepoliticos. Dar, cum femeile nu se înghesuiau să-i nască un fiu, s-a împăcat cu el. Și nici nu îl vedea foarte des.
De cele mai multe ori, mergea acasă la Ecaterina, lua pe Serghei și îl ducea la plimbare. Acum, însă, cu Mark trebuia să interacționeze în fiecare zi, iar acest lucru nu îi plăcea. Considera că Serghei era neglijat de dragostea Nadiei și era convins că și lui, Maxim, acum soția îi acorda mai puțin timp. Nadia nu s-a sfiit să-i facă observații lui Maxim dacă considera că acesta influențează în mod greșit băieții. Sub privirea ei aspră, Maxim s-a obișnuit să împartă o ciocolată în mod egal sau să cumpere mașinuțe în cantități egale, altfel Nadia putea fi nemulțumită și să-i reproșeze toată seara. Dacă am luat un copil, trebuie să-i asigurăm o copilărie fericită, spunea soția cu încredere, iar lui Maxim nu-i rămânea decât să fie de acord cu ea. Mai ales că Mark nu este atât de rău pe cât crezi. Îi iubesc pe Mark și Serghei la fel de mult. Maxim suporta cu greu prezența lui Mark, ce dragoste! Dar pentru a o face pe Nadia să fie liniștită și ca o formă de recunoștință pentru această femeie minunată, el își ascundea cu grijă sentimentele adevărate. Și Serghei, era evident, își adora fratele și a devenit mult mai fericit de când Mark s-a mutat la ei. Nadia, în maternitatea ei ciudată și neașteptată, a înflorit, a devenit mai frumoasă, s-a deschis complet, iar Maxim, dimpotrivă, simțea că povara pe care și-a pus-o pe umeri era prea grea. Nu își imagina deloc cum va fi paternitatea. Când Serghei locuia cu mama lui, bărbatul îi vizita din când în când și, desigur, nu își asuma toate greutățile vieții cu un copil. Iar acum, din cauza că Nadiei i-a venit o idee în cap, trebuie să aibă grijă de doi. Și la acest al doilea, Maxim nu avea absolut nicio legătură. Trebuie să spun că, în timp, Maxim a încercat să-și găsească ocupații departe de casă, pentru a nu o vedea pe Nadia și pe băieți prea des. Mai ales că, în opinia lui, Serghei s-a stricat mult din cauza comunicării cu mama adoptivă. Acum el nu mai alerga spre el din toate puterile, deoarece primea multe bunuri materiale nu de la tată, ci de la Nadia. Dacă soția lui observa schimbările în comportamentul soțului, nu punea accent pe acest lucru. Ea s-a topit complet, fără rest, în maternitatea ei mult așteptată, iar fața nemulțumită a lui Maxim o privea ca pe un element de decor. Între timp, bărbatul devenea din lună în lună tot mai sumbru. În primul rând, nevoile celor doi băieți îl lăsau fără bani, din ce în ce mai des. Copiilor, după cum s-a dovedit, le trebuia atât de multe, iar Nadia nu se gândea să se oprească, cumpărând una după alta. În al doilea rând, Maxim, în timpul întâlnirilor sale obișnuite la bar, a cunoscut o fată care i-a plăcut prin multe dintre calitățile ei, dar mai ales prin faptul că nu avea copii și nu dorea să aibă deloc. Sunt Kilt Freie, i-a spus cu mândrie frumoasa, acceptând avansurile lui Maxim, trăiesc pentru mine și nu am nevoie de nimeni. O chema Zlata, iar Maxim era nebun după ea. Mai ales când se întorcea acasă și o vedea pe Nadia, care era complet cufundată în grijile și problemele copiilor, unul era bolnav, altul era bolnav, sau amândoi, unul trebuia dus la activități, apoi doi, apoi iarăși se îmbolnăveau. Era din ce în ce mai greu să plece de lângă Zlata. Și Maxim a început să sufere. Am decis să-mi schimb locul de muncă, i-a spus el odată Nadiei. Va fi bine dacă, pentru câteva luni, vei putea să reduci cheltuielile. Dar apoi voi avea un venit fabulos. Ei bine, Nadia a reacționat binevoitor. Putea să reducă cheltuielile pentru câteva luni, dar mai mult, îmi pare rău, nu voi putea. Trebuie să-i cumpăr lui Mark cizme, iar Serghei, probabil, a crescut din încălțăminte. Maxim a preferat să se întoarcă, astfel încât soția să nu vadă cum i s-a schimbat expresia feței. De ce? De fiecare dată când vorbește cu ea despre lucruri serioase, ea începe să-și amintească de copii. De parcă nu ar mai avea nimic altceva de spus. Plec în delegație. Maxim a început să-și împacheteze entuziast lucrurile în valiză câteva săptămâni mai târziu. Trebuie să mă ocup de afacerea firmei într-un alt oraș. Vom deschide o filială acolo. Voi suna cu siguranță. Dă-le un sărut băieților din partea mea. Primele câteva zile, Nadia nu s-a îngrijorat. Maxim, chiar și contrar obiceiului său, nu a raportat că a ajuns cu bine la locul de muncă. Dar cine știe, cu cine nu se întâmplă. Probabil că a fost pur și simplu preocupat și a uitat de tot. Dar când soțul nu a sunat-o nici în a treia zi, tânăra femeie a început să-l sune ea. În primul rând, pentru că el nu a mai dispărut atât de mult timp, iar femeia se îngrijora pentru el. Telefonul lui Maxim era inaccesibil dimineața, la prânz și seara. Alarmă în mintea Nadiei suna deja cu putere.
A început să sune toți prietenii și colegii lui, ale căror numere a reușit să le găsească, dar fără rezultat. După ce Maxim și-a schimbat locul de muncă, el aproape că a încetat să mai comunice cu vechii prieteni. În cele din urmă, când îngrijorarea a depășit toate limitele, Nadia a început să-l caute pe acel angajator misterios care l-a trimis pe soțul ei în delegație. Ea considera pe bună dreptate că astfel va putea găsi informații despre destinația în care a plecat Maxim. De câteva ori a auzit de la el numele firmei, dar a fost foarte greu să o găsească. Totuși, Nadia a regretat că a decis să joace rolul de detectiv, deoarece a reușit să descopere firma, iar împreună cu ea și informații devastatoare despre soțul ei. Ne pare rău că trebuie să vă informăm tocmai pe voi, a spus monoton și cu o tristețe prefăcută secretara în biroul strâmt și sufocant. Conform datelor noastre, Maxim Leonidovici a murit în timpul unui accident de muncă. El se afla la o întreprindere care a fost afectată de un incendiu. Jurnalul de la poartă înregistrează că soțul dumneavoastră a intrat pe teritoriu. Nu a lăsat niciun număr de contact pentru a putea lua legătura cu dumneavoastră, de aceea nu v-am informat imediat. Vă rugăm să acceptați condoleanțele noastre. Acum Nadia și-a amintit că cu ceva timp în urmă a văzut la știri reportaje despre un accident tehnologic la o fabrică. În atelierul de vopsele al uneia dintre întreprinderile care produceau mobilă a avut loc un incendiu, iar conform informațiilor agenției de știri, acolo au murit 5 persoane. Identificarea cadavrelor a fost dificilă, iar chiar și cu ajutorul analizei ADN, stabilirea tuturor circumstanțelor cazului părea imposibilă, deoarece temperatura de ardere a fost atât de ridicată încât unele corpuri pur și simplu au dispărut. Era foarte greu pentru tânăra femeie să suporte aceste vești, dar treptat a reușit să se controleze cu un singur scop, să-și crească liniștită băieții. La poliție, unde s-a dus în căutarea ajutorului și sfatului, i-au acceptat plângerea și i-au spus să aștepte un apel de la investigator. Poate o săptămână, poate o lună. Înțelegeți că este o întreprindere privată? Facem tot posibilul, dar ne pun tot felul de piedici. Dacă l-ați ascultat pe proprietar, angajații au încălcat singuri regulile de securitate. Tot ce putem face este să-l declarăm pe soțul dumneavoastră dispărut. Dacă găsim vreo rămășiță. Investigatorul s-a bâlbâit, uitându-se în ochii Nadiei. Atunci vom putea efectua analiza ADN și vă vom elibera un certificat de deces. Până atunci, ne pare rău, nu putem ajuta. În fiecare dimineață, Nadia se forța să se ridice, să-și deschidă ochii, să se spele, să pregătească micul dejun pentru băieți și să se ocupe de ceva. Financiar, micuța lor familie a devenit foarte strâmtorată, deoarece plățile pe care le primea pentru Marc și salariul ei nu erau suficiente pentru nimic. Nu avea rude. Mama lui Maxim a refuzat complet să comunice cu ea și cu nepotul, așa că tânăra femeie nu putea conta pe nimeni. A spune că Nadiei îi era greu este puțin spus. Băieții, în special Serghei, îi duceau dorul lui Maxim. Nadia nu putea să-și imagineze că poate simți o atât de mare dorință și să plângă noaptea în pernă, astfel încât feii ei să nu audă și să nu se supere și mai mult. Tânăra femeie nu putea înțelege de ce soarta ei era atât de crudă. De ce ia tot ce este drag și apropiat? Luna se schimba cu luna, iar anul de pe calendar s-a schimbat de 2 ori. Nadia s-a adunat și a început, cum s-ar spune, să muncească din greu pentru a-și asigura viitorul băieților ei. Munca s-a dovedit a fi un excelent remediu pentru tristețe și suferințe sufletești. A început, cât mai repede posibil, să avanseze pe scara profesională și în curând putea să se laude cu funcția de director adjunct al muzeului. De asemenea, transferul în departamentul de cultură al orașului lor putea fi, în acest ritm, la orizont. Dar, după cum se știe, mult în viața noastră se întâmplă neașteptat și pot răsturna totul. Nadia nu mai spera că poliția va clarifica cauzele incendiului, va pedepsi vinovații, va plăti ei și copiilor ei niște bani care le erau datorați conform legii. Dar aștepta cu nerăbdare recunoașterea lui Maxim nu ca dispărut, ci ca decedat. Aceasta îi deschidea posibilitatea de a-l adopta pe Serghei. Dacă nimeni nu pretindea la Marc, Nadia își amintea mereu că pentru Serghei avea o bunică care, în opinia ei, putea oricând să facă ceva neplăcut. Soacra ei vorbea foarte rău despre faptul că nurorii nu aveau niciodată bani și că a adus în casă un al doilea câine de care nu avea nevoie nimeni. Așa că Maxim a fost nevoit să muncească atât de mult încât a murit la muncă. Când secretara a pus în fața ei o scrisoare de la tribunal, Nadia s-a mirat mai întâi, apoi s-a bucurat. Probabil va fi o ședință pentru a-l declara pe soțul meu decedat,
și atunci voi putea să alerg imediat la asistență socială pentru a începe procedura de adopție. Foarte curând, Serghei va deveni copilul ei din punct de vedere legal. Dar în interiorul plicului, Nadia a găsit o dezamăgire. Ședința de judecată era pentru un alt motiv, iar Nadia nu ceruse cu siguranță divorțul. Probabil că este o greșeală, a decis tânăra femeie. Ce nu pot confunda în aceste birouri? Dar nu-i nimic, voi merge acolo și voi afla totul. În orice caz, nu pot fi surprize, deoarece Maxim nu mai este în viață de 2 ani. Tânăra femeie a suspinat, privindu-și biroul, unde se afla într-un cadru fotografia lor de nuntă. La timpul stabilit, ea a ajuns la adresa indicată pe citație. Tânăra femeie a pășit pentru prima dată în viața ei în tribunal și nu știa cum să se comporte aici. A cerut ajutorul unei recepționere prietenoase la intrare și s-a îndreptat spre coridorul pe care i l-a indicat, căutând biroul necesar. Judecând după zgomot, dincolo de ușa fragilă se aflau oameni, iar tânăra femeie a decis să aștepte rândul ei. S-a așezat pe o bancă și a început să hipnotizeze cu ochii ușa de lemn. În 2 ani, Nadia s-a obișnuit să fie văduvă, dar cât de amar va fi acum să primească certificatul de deces al lui Maxim, unde va fi scris negru pe alb. Nu trebuie să plâng. Trebuie să mă gândesc doar la lucruri bune. De îndată ce va prinde documentul, va putea să-l adopte pe Serghei. Totuși, este bine că Maxim a lăsat o amintire despre el. Și eu îți spun că nu va putea face nimic. S-a auzit dincolo de ușă o voce puternică și autoritară. Ce? Nu o cunosc pe Nadia. Da, nu va putea să-mi spună niciun cuvânt. O timidă. Tânăra femeie a rămas literalmente fără cuvinte, uitându-se la ușă ca și cum ar fi fost un portal spre o altă lume. Aceasta era vocea lui Maxim. O voce pe care nu o putea confunda cu nimic în lume. Nu a putut să stea pe loc și, fără să aibă timp să gândească ce face, Nadia a sărit înainte. A deschis ușa și s-a uitat la cei 2 bărbați care stăteau acolo. Putea să se aștepte la orice, dar nu la așa ceva. În fața ei, în scaunul de la masa masivă, se afla Maxim, în persoană. Se părea că nu s-a mirat deloc când a văzut-o pe Nadia. A ridicat doar din umeri și-a strâns buzele subțiri și s-a întors spre fereastră, ca și cum ar fi arătat că nu o consideră interesantă și nu are de gând să-i acorde atenție. În fața celui de-al 2-lea bărbat, pe masă, se afla o placă pe care Nadia a recunoscut-o ca fiind avocatul. El o examina pe femeie cu un interes vizibil, dar, evident, nu-i păsa deloc de Nadia. Tânăra femeie, confuză, s-a uitat la soțul ei, pe care l-a considerat mort timp de 2 ani, și apoi a întrebat timid. Maxim, ești tu? Dar tu. Noi te-am considerat. Maxim, nu știm, nu ne-am gândit. Maxim, tu. Cum ești aici? Hai să nu facem o scenă, a strâmbat din nas Maxim. Să ieșim în coridor și să vorbim ca oameni civilizați. Așadar, ascultă-mă, te rog. Maxim a oprit toate intențiile Nadiei de a afla imediat cum a reușit să rămână în viață și să stea acum în fața ei. Pe scurt, m-am săturat de tine și de copiii tăi. Acum te rog să te calmezi și să nu mă faci de rușine în fața oamenilor din jur. Pe Marc pot să-l păstrezi, oricum nu am pretenții asupra lui. Dar pe Serghei, îmi pare rău, îl voi lua în seara asta. Nu ai înțeles? Nadia și-a lăsat mâinile în jos, deci cu o secundă înainte se pregătea să-l îmbrățișeze pe soțul ei care a înviat brusc. Ce înseamnă că îl vei lua pe Serghei? Și de ce spui că ne-ai săturat? 2 ani. Maxim, nu ai avut niciun semn de viață. Treptat, Nadia a început să înțeleagă că Maxim nu era deloc încântat de întâlnirea cu ea și nici nu încerca să ascundă acest lucru. În răspuns, bărbatul a strâmbat din nou, de parcă ar fi gustat omerișor foarte acru. Ce ai auzit? Asta înseamnă. Eu sunt tatăl lui Serghei, spre deosebire de tine. Ești doar o mătușă străină pentru el. Înțelegi? Repet încă o dată. Păstrează-le pe Marc, pentru că nu-mi trebuie, iar pe Serghei îl iau. Lucrurile și alte bunuri nu trebuie să le împachetez pentru el. Vom cumpăra totul de acolo. După ședință, mergi acasă, eu voi veni mai târziu și voi lua fiul. Și nu mă prigi așa, ca un berbec la o poartă nouă. Dar Nadia a început să clatine din cap și nu putea înțelege ce se întâmplă. A fost nevoit să-i explice lui Maxim, suspinând greu, de parcă ar fi avut de-a face cu cineva cu probleme mentale, totul în detaliu. I-a spus că a cunoscut o femeie minunată,
că a reușit să trăiască cu ea toți acești 2 ani și nu a ascuns că dispariția sa a fost favorizată și că a fost foarte fericit. Zlatalui avea relații care au făcut totul posibil. Dacă ai fi știut că sunt viu, nu mi-ai fi dat pace. Se strâmba Maxim, văzând cum pe obrașele Nadiei au apărut câteva lacrimi. Înțelege, am vrut doar să trăiesc fericit. Totuși, a fost o greșeală să aduc copii în casă. Greșeală? Nadia a ridicat capul, iar lacrimile din ochii ei s-au uscat instantaneu. Dacă nu a fost o greșeală, atunci ce ai vrut să spui când ai zis că vrei să-l iei pe Serghei în seara asta? Nu cumva ai confundat ceva, Maxim? Ai dispărut timp de 2 ani și spui că ai fost fericit și acum vrei să te prezinți în fața copilului? Maxim s-a uitat la Nadia ca la o nebună. Am trăit fericit și nu am de gând să-ți explic motivele acțiunilor mele. Am avut noroc că, cu legea noastră plină de lacune, a fost posibil să dispară așa. Iar în ceea ce privește cererea mea, este foarte legală. Știi bine că eu sunt tatăl lui Serghei, iar tu nu ai nicio legătură cu el. Voi cere judecătorului să restabilească justiția și să-i returneze copilul tatălui său. Femeia mea nu vrea să-și strice figura, să nască și să piardă ocazia de a-și construi cariera, dar dintr-un motiv oarecare crede că eu voi pleca de lângă ea dacă nu vom avea copii împreună. Asta înseamnă că Serghei va trăi cu noi, va fi corect și va întări familia mea. Oricum, îți va rămâne Marc, nu degeaba te-ai agățat de el. Nadia a rămas fără cuvinte de indignare. Așadar, Maxim consideră că este posibil să dispară, apoi să apară ca un iepure din pălăria unui magician și crede că poate lua Serghei? Cu asta te vei ocupa tu astăzi. Tânăra femeie a strâns citația și a aruncat-o în direcția lui Maxim. Dar băiatul nu ți-l voi da, nici nu te gândi. Apoi s-a întors și a plecat spre ieșirea din clădire. Și eu nu te voi întreba, a răsunat în urma ei. Probabil că te-ai jucat prea mult și ai uitat că ești sterilă. Ești nimeni, înțelegi? Serghei este fiul meu și îl voi lua. Pentru Nadia au început vremuri negre. La început, ea a crezut că poate ascunde de băieți motivul stării ei proaste, dar imediat ce a pășit în apartament, a realizat că nu are dreptul să tacă. Băieții trebuie să aibă și ei ocazia să participe la decizia propriului lor destin. Când le-a spus lui Marc și Serghei că tatăl lor, așa cum l-au numit pe Maxim, a fost găsit, Marc s-a încruntat, iar Serghei s-a bucurat. Inima tinerei femei s-a rupt când a văzut cât de fericit era băiatul. El va veni în seara asta după tine. Încercând să vorbească calm, a spus Nadia, adresându-se fiului ei mai mic. Serghei s-a făcut imediat serios și a întrebat-o. Și vom trăi din nou toți împreună, ca înainte? Tata va fi cu noi? Ne va duce din nou pe Marc la plimbare și ne va cumpăra lucruri delicioase? A trebuit să explice Nadiei băiatului că nu va mai fi ca înainte și că faptul că tata a fost găsit nu înseamnă că va locui aici. Nu vreau să merg nicăieri cu el, s-a încruntat Serghei. Vreau să rămân cu tine și cu Marc, nu voi merge nicăieri cu tata. Nadia nu înțelegea de ce Serghei avea o astfel de schimbare de atitudine față de Maxim, dar nu a vrut să se contrazică cu el. A îmbrățișat pur și simplu băieții ei și au stat așa împreună. 3. Mult timp și cu plăcere. Nadia nu s-a gândit niciodată că poate fi atât de fericită dintr-o simplă îmbrățișare a copiilor ei. Ceasurile au arătat mai întâi 5, apoi 6, iar apoi 7 seara, dar Maxim nu era la ușă. Nadia a decis că el doar blufaiază și cu siguranță nu se va duce să-l ia pe Serghei, deoarece a înțeles că va trebui să înfrunte rezistența ei. Femeia se gândea că, dacă ar avea ocazia, ar lua băieții și ar fugi și s-ar ascunde. Dar, din păcate, aici Maxim avea un atu. În acte, ea era într-adevăr, așa cum se spune, nimeni pentru Serghei. La Marc avea măcar acte de tutelă, dar pe Serghei voia să-l adopte, dar nu a reușit. Maxim a apărut la ușă la 9:30 seara, când Nadia era deja complet relaxată și nu aștepta nicio asupra. Cu el a venit o femeie care, din prima clipă, i-a provocat Nadiei repulsie. A înțeles că aceasta era zaznoba lui Maxim, care l-a ajutat să se ascundă în toți acești 2 ani. Nadia putea doar să bănuiască ce relație avea această doamnă, dar era îmbrăcată elegant, foarte stilat și la modă, machiată frumos, în mâini ținea un breloc cu logo-ul unei mașini scumpe. Nadia a văzut că această femeie frumoasă nu suportă copiii, dar dintr-un motiv oarecare zâmbește forțat și se dă bine pe lângă Serghei. Ei bine, băiatule, pregătește-te și hai să plecăm. A zâmbit neconvingător femeia, al cărei nume Nadia nu l-a aflat niciodată. Am pregătit pentru tine o cameră separată,
unde vor fi multe jucării frumoase. Și dacă vrei, putem merge împreună la un parc acvatic sau la grădina zoologică, sau pur și simplu să ne plimbăm pe carusele. Nu voi merge nicăieri cu voi, a strigat Serghei, smulgându-se din mâna ei și alergând spre Nadia, căutând protecție. Voi rămâne cu mama. Oprește-te! Ce? Nu ești bărbat. Maxim a traversat camera în 2 pași, a prins băiatul de mână și l-a tras după el. Ți-am spus, vei avea multe jucării și o cameră separată. Fără asta, Mark, vei avea tot ce vrei. Ai înțeles? Nu voi merge nicăieri. A strigat Serghei și a început să plângă. Maxim și însoțitorii lui s-au privit unii pe alții. Apoi s-au uitat sincronic la băiatul care zăcea pe podea, iar Nadia se gândea deja că a câștigat această bătălie. Într-adevăr, cum poți lua un copil dacă el nu vrea să plece și protestează atât de deschis? Tu l-ai întors împotriva mea, șobolanule. A încetat să se mai ferească de cuvinte Maxim. Bine, acum vom vedea cine pe cine. Nadia nu a apucat să scoată un sunet, căci Maxim i-a aruncat o privire plină de ură, s-a întors și a ieșit din apartament. Dar era prea devreme pentru a sărbători. După câteva minute, s-a întors cu 2 femei care aveau dosare galbene în mâini. O mizerie totală, a concluzionat una dintre ele, examinând cu dispreț încăperea și împinând cu vârful pantofului mașinuțele împrăștiate. Copiii pur și simplu nu pot trăi în astfel de condiții. Nu există alimente în frigider. După câteva minute, a apărut lângă ea a 2-a femeie. Și fructe nu sunt. Nu puteți crește copii în astfel de condiții. Acesta a fost verdictul pe care l-au dat cele 2 femei câteva minute mai târziu. Lucrăm în serviciul de protecție a copilului și sarcina noastră este să protejăm interesele legale ale lui Serghei. Deoarece tatăl biologic al băiatului a exprimat dorința de a se ocupa de educația lui, înțelegeți. Asigurarea fierbinte a Nadiei că aici se întâmplă ceva greșit, încercările de a arăta documentele referitoare la dispariția lui Maxim, plânsul lui Serghei, toate acestea nu au avut niciun efect. Când Maxim a realizat că fiul nu intenționează să plece cu el de bunăvoie, pur și simplu l-a strâns în brațe, l-a înfășurat într-o pătură de pe pat și astfel toți oaspeții au dispărut din apartamentul Nadiei, promițând în cele din urmă că se vor întâlni în instanță pentru a pune punctul pe i și a fixa această situație în mod oficial. Trebuie să spun că viața Nadiei s-a transformat într-un adevărat iad. A început să bată la ușile diferitelor instituții cu un singur scop, să-l păstreze pe Serghei la ea și să-l crească singură. Tânăra femeie încerca să dovedească tuturor celor care erau dispuși să o asculte că lui Maxim, de fapt, nu-i trebuie copilul și că se va debarca de el la prima ocazie. Că băiatului era necesar noii sale femei, ca o dovadă că acum au o familie obișnuită. Și de îndată ce ea îl va da afară pe Maxim, Serghei va deveni și el deprisos. Și că ea s-a ocupat doar de băiat în tot acest timp. Nu înțeleg de ce te opui, îi spuneau funcționarii de diferite niveluri. Tatăl copilului este foarte bine situat. A prezentat documente despre unde va locui băiatul și în ce condiții. Iată, avem un act de evaluare a condițiilor de trai. Îmi pare rău, dar el poate oferi lui Serghei o educație și un sistem de sănătate mult mai bune. Mai ales că mai aveți un băiat, Mark. Dar Mark și Serghei sunt frați de sânge, nu pot fi despărțiți. A scos Nadia ultimul său atu ca un as din mânecă. Nu pot fi despărțiți doar frații și surorile de sânge. De obicei, la această frază, ochii funcționarului se întunecau, iar Nadia înțelegea că Maxim a lucrat bine cu ei. Aveți un caz în care, pentru binele lui Serghei, putem permite asta. O femeie în vârstă din serviciul de protecție, ascunzându-și ochii de Nadia, i-a sugerat tinerii femei să nu se mai gândească la Serghei și să-l uite cât mai repede. Altfel, s-ar putea întâmpla că îi vor lua și pe Mark, i-a șoptit încredințat, uitându-se în jur pentru a se asigura că nimeni nu îi ascultă. Maxim Leonidovici este foarte serios. A avut deja prima ședință de judecată, iar mama lui a depus mărturie împotriva ta. A spus că duci o viață imorală și că este gata să dovedească asta. A spus că bei și că umbli noaptea. Desigur, Nadia nu știa despre această ședință. Nu a primit nicio citație. Astfel, a înțeles că Maxim este pregătit să joace murdar pentru a-i oferi fiului său posibilitatea de a trăi cu el. Cel mai dureros pentru tânăra femeie era tocmai faptul că ea înțelegea. Serghei nu este necesar tatălui său. El trebuie să devină doar un statistic, o parte din puzzle-ul familiei sale ideale. Cufundată în gândurile sale, tânăra femeie mergea încet pe stradă.
S-a așezat pe prima bancă pe care a găsit-o și privea indiferent cum curg pe lângă ea râurile de oameni. Toți acești oameni se grăbesc acasă, la familiile și copiii lor. Timp de 2 ani a plâns după Maxim, nu a căutat pe nimeni ca înlocuire pentru soțul decedat, i-a fost loial chiar și după moarte, așa cum credea ea. Și acum, ea și Mark au rămas complet singuri. Bine, dar cum poate un copil mic să înțeleagă că, pe de o parte, nu este necesar lui Maxim, iar pe de altă parte, să conștientizeze că a fost despărțit de frate? Nadia! A strigat cineva, iar tânăra femeie a ridicat cu reluctanță capul. Nu-i venea deloc să vorbească acum. Și eu mă uit și mă gândesc, ești tu? O femeie plină, drăguță, de vârstă medie, s-a așezat lângă Nadia pe bancă și a început să discute de parcă s-ar fi cunoscut de 100 de ani. Ce mai fac băieții? Nu i-am mai văzut de mult. Probabil că Mark este deja mare, iar Serghei, cu siguranță, a devenit un frumos. Oh, cum îmi amintesc cum erau ei micuți, cât timp Ecaterina își aranja viața personală. Iar când a murit, săraca, eram gata să mă rog pentru tine că ai luat copiii la tine. Ah, acum Nadia a recunoscut această femeie. Era vecina acelei nefericite Ecaterina, prima femeie pe care Maxim a dus-o în mormânt. Acum Nadia privea evenimentele din acei ani în acest fel. Nu-i plăcea deloc să se justifice în fața vecinei vorbărețe despre ce s-a întâmplat în familia lor, dar era greșit să tacă. Se părea că femeia nu știa nici despre dispariția lui Maxim. Sărind peste unele detalii, Nadia i-a explicat pe scurt vecinei despre cele întâmplate. Tatăl a luat-o pe Serghei la el, iar ei cu Mark au rămas singuri. Ce spui? A strigat femeia. Cine s-ar fi gândit că Maxim este capabil de așa ceva? N-aș fi spus niciodată. Maxim, cum a putut? Cum a putut să trădeze o femeie sfântă, adică pe tine? Este imposibil. Așa ceva nu se întâmplă. Nadia nu dorea deloc să asculte cuvintele de condoleanțe și compasiune. Dorea doar un singur lucru, să fie lăsată în pace. Tânăra femeie s-a ridicat de pe bancă și s-a grăbit. Încotro vedeau ochii, doar să scape cât mai repede de acolo. Așteaptă, nu te grăbi. Cuvintele vecinei vorbărețe nu o lăsau în pace, provocându-i Nadiei o mulțime de emoții negative. Vreau să vorbesc cu tine, Nadia. Dar așteaptă, nu te pot urma. A trebuit să se oprească Nadia și să se întoarcă spre femeie. Nu se aștepta să audă nimic bun și încurajator, doar cuvinte goale, fără semnificație, potrivite ocaziei. Dar după ce au vorbit un sfert de oră, în sufletul tinerei femei s-a aprins o adevărată speranță. Poți conta pe mine, a dat din cap vecina cu importanță. Niciodată nu am crezut că Maxim este capabil să se comporte așa. Dacă este așa, atunci nici noi nu vom tăcea. Adevărat? Nadia a intrat în serviciul de protecție ca într-o furtună și s-a îndreptat imediat spre etajul al doilea, în biroul conducerii. Angajații întâmplătorii care treceau pe lângă ușa necesară în coridor puteau auzi țipete și indignări, dar Nadia a reușit să facă în așa fel încât următoarea ședință să se desfășoare în prezența șefului serviciului de protecție. Ea însă și se pregătea să se pregătească bine, iar în asta vedea cheia victoriei sale. Cât de fericită era acum să aibă ocazia să se revigoreze, să facă ceva pentru a-l lua înapoi pe Serghei. În ultima vreme, viața lui Maxim a fost plină de surprize și nu prea plăcute. A fost puțin viclean când a spus că iubita lui ar dori să-l ia pe Serghei din proprie inițiativă. Zlata, așa cum era ea Childfree, a rămas o mare iubitoare a libertății, dar Maxim bănuia că, cândva, îi va dori copii, iar lui nu-i va plăcea să audă țipetele unui bebeluș. Așa că era mult mai bine să-i ofere acum pe Serghei, astfel încât ea să se săture de el și să-l dea afară, închizând pentru totdeauna subiectul continuării neamului. În țara noastră nu au dispărut încă școlile internat, unde ar putea fi dat băiatul imediat ce iubita lui se va sătura de familie. Așa că acest plan părea să fie fără pierdere pentru el. Maxim avea posibilitatea să plătească bine tuturor celor implicați în procedura de predare a copilului. De aceea, Nadia nu știa despre ședință. Bărbatul considera pe bună dreptate că ea nu se va da bătut atât de ușor și va lupta pentru Serghei. Cât de surprins a fost bărbatul când, la următoarea ședință, Nadia a apărut totuși, și nu singură, ci cu un avocat. Iată cererea de efectuare a unui test ADN. Avocatul a pus pe masă un document. Avem motive să credem că Maxim Leonidovici nu este tatăl biologic al lui Serghei. În sală s-a ridicat un zgomot, iar cel mai tare striga chiar Maxim.
Toate planurile lui puteau fi distruse de faptul că Nadia a avut o idee atât de stupidă să întârzie ședința cu ajutorul cererii. Nu vei obține nimic, pentru că știu sigur că Serghei este copilul meu. Striga el, ignorând apelurile judecătorului de a se comporta calm. Tu doar pierzi vremea și te bați joc de mine. Voi dovedi tuturor că Serghei este fiul meu biologic. Cât de surprins a fost Maxim și iubita lui când, la termenul stabilit, rezultatele testului ADN au venit în instanță. Totuși, pentru Nadia nu au fost o surpriză. Vecina care ar fi trebuit să păstreze secretul Ecaterinei nu a putut tăcea când a aflat despre planurile lui Maxim. Ea i-a spus Nadiei ceea ce a tăcut în toți acești ani. Maxim nu a fost niciodată acolo, a clătinat ea din cap. Ecaterina a născut de la vecinul de la etajul 2. Atunci aveam un Fiodor, care lucra ca strungar la fabrică. În general, acesta este copilul lui. Ea însă și se lăuda că Maxim i-a ieșit pur și simplu în cale și că era gata să plătească pentru a crește viitorul copil. Ei bine, ce femeie normală ar refuza o astfel de variantă? O onorată instanță insistă asupra faptului că copilul trebuie să-mi fie încredințat. Nadia stătea în fața judecătorului, atât de dreaptă și simplă, suplă și deschisă. Tot timpul cât Maxim Leonidovici a fost absent, eu am crescut singură 2 băieți. Serghei are un frate mai mare care este dor, și eu, înțelegeți, îmi este dor de el. Pentru Maxim a fost o mare lovitură că Ecaterina l-a înșelat. Ce să mai spun despre iubita bărbatului, care a dispărut liniștit din viața lui cu câteva săptămâni mai târziu, căci a devenit complet imposibil să mai rămână lângă el. Maxim se îmbăta până la aproape inconștiență și amenința că o va pedepsi pe Ecaterina chiar și în lumea de dincolo, sau începea să se pregătească frenetic pentru a merge la Nadia și, după cum spunea el, ai da o lecție. Nu mai trebuie să mă bagi în vreo poveste, i-a spus iubita lui Maxim. E o diferență între a fi doar lângă tine și a ști că nu te controlezi. Desigur, Serghei nu a fost dat Nadiei imediat. A fost o procedură lungă, dar acum în viața tinerei femei a apărut un vis. Știa că mai devreme sau mai târziu Serghei se va întoarce acasă și trăia doar cu gândul la acest moment fericit. Când băiatul, rușinându-se și ascunzându-și ochii, a pășit în apartament, Nadia a uitat brusc toate acele cuvinte frumoase pe care le pregătise pentru fiul ei în legătură cu acest lucru și s-a aruncat asupra lui în tăcere. Tânăra femeie a căzut în genunchi, l-a îmbrățișat pe băiatul slab, l-a strâns la piept, l-a sărutat, i-a răscolit părul blond și în tot acest timp a șoptit cuvinte de dragoste pe care ar fi vrut să le spună în toate zilele în care au fost despărțiți. Cântărind pro și contra, Nadia a decis că nu mai vrea să trăiască în acest oraș. La noul loc va avea noi impresii și amintiri, iar cele vechi o obosiseră atât de mult încât nu mai avea nicio dorință să se întoarcă la ele. Nadia a predat apartamentul în care locuia cu feii săi și a închiriat o mică casă în mediul rural. Desigur, acolo nu era muncă pentru ea în specialitatea ei, dar tânăra femeie nu se supăra. După tot ce a trăit, Nadia era sigură că se va adapta oriunde. Cel mai important era ca Marc și Serghei să fie mereu lângă ea și nimeni să nu-i poată despărți. Timpul a arătat că această precauție a fost foarte corectă și oportună. După ce a mai trecut câteva luni fără iubita bogată, Maxim a decis că a venit timpul să-și refacă familia. A venit cu ideea de a se adresa foștilor prieteni și colegi, care cu siguranță știau unde a dispărut Nadia, cerându-le ajutorul pentru a-și recupera soția. Nadia a plâns cu adevărat. Îți dai seama? A spus cu un suspin la telefon una dintre fostele prietene ale tinerei femei. A venit la mine, a căzut în genunchi și m-a implorat să-i spun unde te afli. Și ce i-ai spus? Extern, Nadia rămânea calmă, dar în adâncul sufletului tânăra femeie se revolta. Maxim a decis că i-a adus prea puține suferințe și că băieții din vina lui au plâns prea puțin? Trebuie să-i reamintească de sine și să-i cufunde din nou în abisul tristeții? Nu, desigur, pentru cine mă iei? S-a revoltat prietena. Îmi amintesc prea bine cum ai adunat mărturii pentru protecție. Ei bine, pentru a confirma că te-ai ocupat cu adevărat de Serghei, fără ajutorul lui Maxim. Așa că nu știu unde va merge soțul tău, dar cu siguranță nu acolo unde ești tu cu băieții acum. Nadia nu visa nici măcar să-și organizeze viața personală. Anii anteriori au fost prea tumultuoși, iar acum dorea doar liniște și pace. Datorită liniștii de pe frontul Amur, tânăra femeie a avut foarte mult timp liber, iar serviciul de protecție în sat privea lucrurile cu totul diferit. Dacă înainte nu voiau să-i permită să adopte pe Marc și Serghei, limitându-se doar la tutelă temporară, acum ea a devenit mama lor, nu doar de facto,
ci și oficial. Am 2 fii, trăiesc doar pentru ei, s-a prezentat ea unui bărbat cu care soarta a adus-o în sat. Bărbatul acesta venise dintr-o zonă apropiată, era veterinar. Este demn de laudă și respect, a reacționat doctorul cu reținere. La ce oră pot veni să vaccinez animalele din curtea dumneavoastră împotriva rabiei? Treptat, între Nadia și Nikita, așa cum s-a prezentat veterinarul, s-au legat relații. Nadia nu a ascuns că feii nu sunt biologici, ci adoptați, pentru că nu va putea avea niciodată copii proprii. Niciodată să nu spui niciodată, a ridicat din umeri Nikita. Mi se pare că natura poate avea propriile planuri în această privință. Iar eu sunt sigură că natura nu a planificat pentru mine fericirea maternității. Nadia a rămas fermă pe poziții, pentru că se obișnuise deja cu dezamăgirile constante. După un an, au avut o nuntă modestă, iar Nikita a rămas în sat. Iar după câteva luni, Nadia a simțit cu mare surprindere că nu se simte bine. Simptomele îi erau cunoscute, dar tânăra femeie refuza să creadă că fericirea ar putea zânghi. În loc să facă imediat un test, s-a interzis să se gândească la o astfel de posibilitate. Nu vreau să mă dezamăgesc, a decis Nadia și pur și simplu a ignorat disconfortul. A încercat să nu acorde atenție timp de o săptămână, 2, o lună, până când Nikita a observat că comportamentul soției s-a schimbat. Nadia, pot spune că este o prostie, dar am și eu intuiția profesională, a spus bărbatul. Când o pisică așteaptă pui, chiar și privirea ei se schimbă. În general, în locul tău, aș face imediat un test. Îți garantez că te vei bucura. Nadia nu a putut să se împotrivească și în aceeași seară l-a bucurat pe iubitul ei cu cele 2 linii clare care au apărut instantaneu. Nu știa dacă să plângă sau să râdă. Cu o mână, Nadia își îmbrățișa soțul, iar cu cealaltă își strângea la piept feii. Și în acel moment se simțea atât de bine încât nu găsea cuvinte pentru a-și descrie sentimentele.